Bună seara! Începem transmisia din această seară cu o gustoasă descoperire despre prevenirea problemelor cauzate de prostată. Afecțiunile prostatei, glandă de mărimea unei alune situată sub vezica urinară la bărbații adulți, reprezintă una din principalele cauze de deces provocate de cancer chiar și la bărbații nefumători. Se estimează că aproximativ 50% din bărbații peste 50 de ani și 70% din bărbații peste 70 de ani suferă de probleme cauzate de prostată. În prezent, experții susțin că una din cele mai eficiente soluții pentru a ne menține prostata sănătoasă se află la îndemâna noastră, în rafturile cu legume din supermarketuri. Este vorba despre roșii și un puternic antioxidant pe care îl conțin, ce ajută la menținerea sănătății prostatei pe măsură ce înaintăm în vârstă. Nu știu care este părerea ta, Bruce, dar eu o să mănânc mult mai multe roșii de acum înainte. Roșii? Exact ceea ce am să consum și eu, Bob. Revenim cu prognoza meteo pe 5 zile imediat după acest moment. Probleme cu prostata? Principala cauză de deces la bărbații nefumători? Credeam că sunt prea tânăr ca să mă gândesc la prostată. Este înspăimântător. Dar, Walter, nu suntem niciodată prea tineri pentru a începe să fim preocupați de sănătatea noastră. Și în plus, ție chiar îți plac roșiile, deci vei avea parte tot mai des de ele de acum înainte. În regulă. Tu spui roșii, eu spun prostată. Bună dimineața, draga mea! Ce avem la micul dejun? Roșii în stil Benedict. Ei bine, nu prea ne pierdem timpul, nu-i așa? Prostată sănătoasă, atenție că vin! Iubitule, cina! După toate roșiile pe care le-am mâncat azi, mi-e poftă de... Supă de roșii! Supă de roșii... Roșii la cuptor! Roșii gratinate! Oh, nemaipomenit! Salată de roșii! Super! Platou de roșii! Chiar că și-a intrat în rol! Bloody Mary! Bloody pe naiba! În seara asta avem roșii tandoori! Nu! Nu mai vreau roșii! Roșii flambate! Revenim la filmul artistic Atacul roșiilor ucigașe imediat după următorul anunț de la Forever Living Products. Dacă ați ascultat știrile privind cancerul de prostată, ați aflat deja că aceasta este una din principalele cauze de deces la bărbați. Se presupune că ați aflat și că a consuma roșii este unul dintre cele mai bune lucruri pe care le puteți face pentru a vă menține sănătatea prostatei. Ceea ce nu știți însă este că ar trebui să consumați roșii la fiecare masă pentru a observa rezultate semnificative. Iar aceasta este o perspectivă sumbră chiar și pentru cei cărora le plac roșiile. Acum, datorită Forever Living Products, nu mai trebuie să mâncați tone de roșii pentru a vă bucura de beneficiile pe care acestea le oferă sănătății prostatei. Puteți obține același efect, înmulțit cu 10, cu noul supliment alimentar Forever Pro 6. Pro 6 conține licopină, un puternic antioxidant extras din roșii care susține funcționarea normală a prostatei. Pro 6 combină licopina cu alți doi antioxidanți foarte puternici, vitamina E și seleniul, pentru o acțiune mai intensă împotriva efectelor nocive ale radicalilor liberi. Mai mult, pentru a asigura efectele benefice asupra prostatei, Pro 6 mai conține saw-palmetto, pygeum și beta-sitosterol. Combinând aceste 6 ingrediente și concentrându-le într-o tabletă ușor de administrat, Forever Pro 6 depășește cu mult puterea roșiilor în menținerea unei bune sănătăți a prostatei. Toată lumea iubește roșiile, dar cui îi place să le mănânce de 10 ori pe zi? Pentru o prostată sănătoasă nu vă trebuie roșii, nici roșioare, ci 3 Pro, 3 tablete de Pro 6 în fiecare zi. Așadar, bucurați-vă de roșii, mâncați-le după pofta inimii, nu vă mai îndopați cu ele pentru a vă menține sănătatea prostatei. Pentru aceasta aveți la dispoziție un produs de 10 ori mai puternic, noul Forever Pro 6.